Salut prieteni și bun venit alături de noi pe canalul Divergent. Astăzi vă vom prezenta un subiect de actualitate, unul care arde și impune o anumită gândire și atitudine. Acest subiect se numește Marea trădare a liderilor europeni în favoarea SUA. Până la debarcarea de la putere a lui Donald Trump, ambiția UE, a doua putere economică și tehnologică a lumii la acea dată, a fost aceea de a deveni un actor global, o voce sine qua non, la masa la care se iau deciziile care prevesc soarta lumii alături de SUA, China și Rusia. Relațiile economice cu Rusia și China erau în profitul acesteia. Tehnologia de vârf a UE, forța de muncă europeană supercalificată, plus materiile prime rusești și a fostelor țări socialiste, la prețurile cele mai avantajoase și imensa piață chineză, creau baza pentru ca UE să-și atingă scopul. Pe de altă parte, Rusia își dorea și ea relații economice preferențiale cu Uniunea Europeană, livrând materii prime și beneficiind de investițiile și know-how-ul european. O alianță economică Uniunea Europeană-Rusia ar fi însemnat un competitor redutabil pentru SUA, dar și pentru China. Cu această perspectivă de a domina economia lumii, având Germania ca motor economic și vârf al tehnologiei și Uniunea Europeană, dar și Rusia, se vedeau pe cai mari pentru că viitorul se arăta strălucitor. Ce s-a întâmplat de s-a ajuns aici? Păi, leadership-ul de la Bruxelles s-a trezit că este prea dependent de energia și materiile prime ieftine importate de la ruși. Deși erau cele mai ieftine, s-a băgat în capul europenilor ideea că nu e bine și că trebuie diversificate sursele. De ce? Existau altele mai ieftine pe piață? Răspunsul e unul singur. Nu. Care ar trebui să fie interesul UE și implicit al popoarelor europene? Nu să urmărească propriul interes și, bineînțeles, propria prosperitate? De ce și-ar fi dorit europenii să-și dorească prosperitatea corporațiilor americane? Deci, dintr-o dată, politica economică a Uniunii Europene a fost nu dependenței de energia Rusiei, dar da dependenței de a Statelor Unite, care e de 2-3 ori mai scumpă. De unde schimbarea asta dintr-o dată? A amenințat vreodată Rusia o țară din Uniunea Europeană? Au existat conflicte economice între Rusia și Germania, principalul motor economic al Uniunii Europene? Nimic din toate acestea. Ba din contră, o alianță Rusia-Uniunea Europeană era de preferat în competiția cu China, competiție tot mai agresivă a Chinei în țările Eurasiei, acolo unde Rusia până mai ieri era cea mai influentă. Cum de s-a sucit peste noapte Uniunea Europeană? Cine și de ce a trădat interesele popoarelor europene? Cine a avut interesul să rupă Uniunea Europeană de materiile prime ieftine, dar și de piața din Rusia și cu ce scop? De ce a renunțat Uniunea Europeană la ambițiile sale de viitoare mare putere militară și economică a lumii și a ales calea recesiunii economiilor sale și a pierderii prosperității cetățenilor săi, cedând interesele sale în favoarea celor ale SUA? Această decizie nu pare a unor oameni sănătoși la cap, ci a unor nebuni sinucigași care au ales să facă din Uniunea Europeană remorca Statelor Unite. De ce l-ar satisface pe cetățeanul european renunțarea la relațiile economice reciproc avantajoase cu Rusia, devenind dependent de gazul lichefiat american, de 3 ori mai scump, în detrimentul propriei prosperități? Răspunsul este unul cât se poate de simplu. Strategia americană, cu care au reușit prin vari motive să-i păcălească pe liderii europeni corupți, să se alăture campaniei acesteia împotriva Rusiei, să-i facă pe europenii spălați pe creier, să aleagă și să se alinieze la interesele corporațiilor americane, sacrificându-și economiile și viitorul luminos pentru visul american și să se alăture în campania acestora de a începe un război în Ucraina. Statele Unite, fără aliații săi din Uniunea Europeană, nu puteau să facă nimic. Uniunea Europeană era necesar să susțină în fața Americii și a lumii întregi ca Ucraina să-și respecte semnătura pe tratatul Minsk II, tratat pe care Germania, Franța și OSCE l-au girat și pe care Ucraina, susținută de USA,
cu tăcerea complice a Uniunii Europene, l-a încălcat continuu. Dacă liderii trădători care conduc destinele europenilor nu făceau asta, nu exista acum niciun război și nicio amenințare nucleară în momentul actual. Rămâne totuși întrebarea: cine și cu ce le-a luat mințile politicienilor europeni? Cu ce anume de-au acționat împotriva intereselor UE? Într-un interviu, unul dintre strategii americani era întrebat cum reușesc Statele Unite să convingă politicienii europeni să adere la politica globală americană. Răspunsul acestuia a venit simplu și normal: cu bani. Deci, liderii europeni au fost mituiți de administrația americană. Se va afla oare vreodată care sunt și unde sunt depozitate comisioanele politicienilor care au semnat contracte comerciale, militare și farmaceutice cu Statele Unite? Eu nu cred asta. Oricâte comisii și paracomisii se vor face în cadrul aceleiași corupte Uniunii Europene. De ce? Pentru că cine deține puterea controlează și secretele bancare în lumea asta. Când Ursula von der Leyen sfidează peste 450 milioane de contribuabili europeni și instituțiile de control ale UE, secretizând pentru decenii contracte semnate de ea de zeci și sute miliarde de euro, ai dreptul să crezi asta? Mai putem atunci să credem în valorile europene și euroatlantice, că acestea sunt în folosul nostru pentru bunăstarea și securitatea noastră, când liderii noștri nu le pasă de noi absolut deloc, iar singurul lor interes e propriul buzunar? Lumina vine acum din America. Din ce în ce mai multe dovezi ne-au arătat ce dividende uriașe culeg magnații americani din politica externă pe care o duce președintele Joe Biden. Este suficient să spunem că în SUA au intrat deja zeci de miliarde de dolari de pe urma războiului ruso-ucrainean prin contracte pentru industria de armament și vânzarea de gaz lichefiat GNL la un preț de 3 ori mai scump decât oferta Gazprom a Uniunii Europene. Toate acestea distrag ușor neofiților atenția de la problemele interne grave pe care le au Statele Unite în domeniile financiar, economic și mai ales politic. Concluzia la care au ajuns din ce în ce mai mulți oameni cu scaun la cap este că SUA au instigat conflictul armat din Ucraina cu scopul de a forța Europa să se supună sancțiunilor care erau pregătite a fi impuse Rusiei. Dintre toate, cea mai teribilă lovitură a fost interzicerea de a mai achiziționa gaze naturale vândute de Moscova. Administrația Biden a mers până acolo încât a distrus și conducta Nord Stream 2, care alimenta Europa cu gazele ieftine ale rușilor. Acum, piața UE este inundată de GNL-ul american, vândut la un preț de 4 ori mai mare, dar care, surpriză, nu poate fi utilizat și în susținerea industriei Uniunii Europene, șubrezită serios din cauza acestui lucru. Unii sceptici ar spune: și unde e problema? Păi problema e că economia Europei a suferit o lovitură teribilă, iar bogăția vastă ce curgea în vest a migrat încet spre SUA. Prin această mutare, Statele Unite au îngenunchiat definitiv UE, cimentându-și poziția de stăpâni peste această colonie în următorul deceniu, asta dacă Rusia nu reușește să învingă Ucraina în NATO, ceea ce nu e deloc imposibil la cum se desfășoară ostilitățile acolo. Asigurarea controlului asupra Europei a fost dintotdeauna un imperativ strategic major pentru SUA, întrucât UE are o populație de 447 de milioane de locuitori, America doar 331 de milioane, iar economiile lor, comparabile ca mărime, Uniunea Europeană ar fi fost în teorie capabilă să se elibereze de subjugul american și să se afirme ca o superputere globală, egală sau chiar mai mare. Am fi avut o Europă cu adevărat independentă, militar și economic, care ar fi negociat acorduri comerciale reciproc avantajoase cu Rusia, China și restul lumii, punând capăt dominației imperiale a SUA asupra planetei pentru totdeauna. Concluzie. Prin implementarea strategiei dezbină și cucerește, Washingtonul ține Europa în lesă. Sursa crizei europene este creșterea prețurilor la energie, dar și în sancțiunile impuse Moscovei, care au privat piața europeană de gazul rusesc,
mult și ieftin, așa cum avea nevoie Europa. Companiile care produc bunuri și servicii trebuie acum să plătească mai mult pentru aceeași energie, consecința regăsindu-se în costurile mari la produsele pentru consumatori și, bineînțeles, pentru beneficiari. Piața energiei nucleare europene se schimbă ușor și ea. Cândva dominată de Franța și Germania, această piață a energiei nucleare trece în prezent treptat sub controlul SUA. Potrivit estimărilor, doar programul polonez de energie nucleară va contribui la crearea a peste 100.000 de locuri de muncă în America. Cum e posibil? Simplu, prin afacerea pusă la cale de autoritățile de la Varșovia cu Casa Albă. Este vorba despre 6 reactoare nucleare care vor fi construite începând din 2026 în Polonia. Totul face parte din actualul program polonez de energie nucleară, o afacere de aproape 40 de miliarde de dolari pe care au pus mâna tot americanii. Același gen de programe vor fi dezvoltate de Statele Unite cu guvernele din Cehia, Slovenia, Bulgaria și, desigur, România. Cea care va beneficia de această mega afacere de sute de miliarde este, bineînțeles, compania americană Electric Company, care va primi nu numai contracte, ci și controlul total asupra întregii rețele electrice europene și a mecanismului de distribuție a energiei electrice. Fără să ne spună nimic despre asta, mai mari din țările europene vor renunța la independența energetică și își canalizează toate resursele către SUA. Pentru cine nu știe, în orice conflict militar în care s-a implicat Statele Unite, nu și-a propus neapărat să câștige. Mai presus de toate, a urmărit să destabilizeze regiunea astfel încât să nu poată fi un concurent pentru ea în deceniile următoare. Acum înțelegeți de ce liderii polonezi sunt turbați împotriva Rusiei? De ce își doresc ca acest război să se prelungească ani de zile? Pentru ca economiile Germaniei și Franței să slăbească tot mai mult. Polonezii își doresc să devină, cu sprijinul american, unicul pol de putere al Europei Centrale și de Est, pe înțelesul tuturor, cea mai mare putere energetică a Europei. În încheiere, spălații pe creier nu înțeleg nimic din ce se întâmplă, fiindcă ei nu mai pot gândi ca niște oameni normali. Susțin cu frenezie Statele Unite, mergând pe ideea că, pe unde calcă aceștia, aduc liniște și prosperitate. Din păcate, ceea ce urmează este o Europă vasală Statelor Unite, în care liniștea nu va fi, iar prosperitatea nici atât, iar cetățeanul de rând, contribuabil, va plăti de 4 ori mai mult ceea ce consumă. Abia atunci vor vedea acești spălați pe creier, iar urarele lor de acum se vor transforma în răcnete de foame. Dragii mei, atât pentru astăzi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like și un share, vă rog, să afle toată lumea. Și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!